Prin înțelepciune Domnul a întemeiat cuvântul, iar prin înțelegerea întâi cerurile, prin știința sa a deschis adâncurile și noi, picură rouă. Fiul meu, să nu se depărteze acestea dinainte ochilor tăi. Păstrează înțelepciunea cu buna fiziale, pe cele sunt viața sufletului tău. Atunci tu vei merge fără teamă pe calea ta și piciorul tău nu se va poticni. De te culci nu-ți va fi teamă, iar de adormi somnul tău va fi dulce. Să nu te tem de frică fără veste, nici de vreo nevală a celor păcătoși, că Domnul este nădejdea ta și va feri piciorul tău de cursă. Nu zăbovi a face bine celui ce are nevoie, când ai putință să-l ajuți. Nu spune aproapelui tău, du-te și vină, mâine îți voi da, când poți să-i dai acum. Nu pune la cale răul împotriva aproapelui tău, când el locuiește fără grijă lângă tine. Nu te certa cu nimeni fără pricină de vreme ce nu ți-a făcut niciun rău. Nu răvni să fii ca omul silnic și nu alege niciuna din căile lui. Căci omul cu gând rău este urât de Domnul, iar de cei drepți este mai aproape. Domnul stă împotriva celor mândri, iar celor smeriți le dă har.